Salutare și bine v-am regăsit la un episod. Astăzi o să facem slime comestibil din jeleu. Deci, hai să vă explic ce avem nevoie de un bol de jeleu, de asta. Scuzați-mă puțin, o să revin. Am venit, deci hai să punem de asta. Deci asta se face. Nu uitați, dați un like și să vă abonați. Haideți. Punem. Stați puțin. Mă scuzați, nu fac afară. Așa este pe afară, vorbesc copiii, na. Mă pun să pauză, pentru că nu se audă. Fac tot ce pot, dacă nu se mai audă. Nu, deci din asta așa de bine. Normal că mergi. Deci eu am fost și am zis că nu o să ne ajungă. Dar eu zic că o să ne ajungă cam toate. Deci, o să împărăștim. Mergem, punem la cuptor 3 minute și revenim. Bun, tocmai ce l-am scos de la cuptor cu microunde, cam așa arată, eu zic că arată super tare. Da, nu știu cum am spus-o, dar astfel. Bun, scuzați-mă, deci mă scuzați. Deci acum trebuie să-l punem în acest bol, să adăugăm zahărul. Invers, să spunem aici zahărul. Pudră, deci foarte mult, trebuie super mult. Am pus una, mai trebuie încă una. Să iasă bine, înțelegeți? Ții-mă! Deci mă că am pus aici grămadă zahăr pudră. Gata. Eu zic că e destul, dacă mai trebuie zahăr pudră, ca să nu îmi ziceți că vă mint. Spune. Mamă, cum... Nu știu ce îmi place acum. Așa. Deci, hai. Da, o să mai trebuiască. Și bine că mai am. Nu vă spun voi la greu. Deci, eu am luat ideea de la Florentin Hrisco, cine știe și multe lume știe. Și na, mi-e și la fel ca el, mă jur. Deci, ce se uită, Florentin Hrisco, mi-a ieșit și aproape la fel, dar numai că el a pus mai multe soiuri. Deci nu ca mine. Sper să pot să mă joc cu el. Bine, mă joc și mănânc. Adică asta era scopul, să iau să-l mănânc. Nu înțeleg de ce altceva, mie nu prea îmi place să mă joc cu slime, dar am făcut asta pentru voi. Și na, sper că apreciați. Mamă, cum arată cineva. Mai trebuie puțin. E o tuctie jos. Deci m-am vărsat. Mai punem puțin noi. Bun, și acum trebuie să amestecăm. Continuare. Și credeți-mă că frige într-un har, ori să nu încercați să puneți degetul. V-am spus, dacă încercați să faceți acasă, dar nu puneți degetul. Să nu puneți degetul, vă rog că vă arde. Super rău. Mie mi s-a cam răpit de lingură. Pentru că mai trebuie. Hai să-l pun pe tot. Am pus pe tot. Bun. Dar nu știu ce trebuia să pun atâta, că de... stați. Și uitați, nu știu, nu aveți cum să vedeți, dar nu știu voi cât e pe aici. Mamă, cum arată. Deci mă spărați dacă se aude sunete aia. Că
Dacă nu am ce să fac, stați, mă scuzați puțin. Am mai adus zahăr. Un cub de zahăr. Și îl sfărmăm aici. Știu că sunt puțin tropodol. Ce să facem? Aici trebuie să fiu concentrat. M-am gândit toată ziua să de dimineață, m-am trezit, m-am uitat la video și am zis, păi eu să fac și eu, că și eu am canal de YouTube și abonații mei ar vrea. Nu știu, adică nu știu, păi aveți voi. Deci, o să, ora asta o să mai metrăm, normal, că mai trebuie. Adică ce, nu se satură slime-ul ăsta prea mult. Deci o să fie dulce rău. Atât știu că o să fie dulce, nu vezi nimic. Am vrut și să-l gust. Atunci m-am gândit, stai că vreau și o să fac, știți. Că na. Vreau să fac un slime comestibil. Nu. Și... O să pun puțin pauză. Cum am revenit, am venit în casă. Slime-ul s-a făcut. Din ce văd, nu se lipește. Voi joc în el. Hai să gustăm. Deci o să iau puțin pe dege și o să gust. Bă, ești nebun, e super bun. Mamă. Nu e dulce. Nu e foarte dulce. E fix cum trebuie. Dacă acest videoclip nu strânge 10 like-uri, de dacă o să strângem 5 like-uri, pentru că suntem puțini, n-avem niciun abonat. Dacă se uită cineva și strângem 5 like-uri, vă promit că o să fac un, ghiciți, slime pufos. Cum s-ar zice de pe YouTube, slashy. Slashy. Da, un slime pufos. Deci noi ne mai jucăm cu ăsta, că e super tare. Arde puțin, am decis să mint că nu arde. Și ia uitați. Nu se lipește. Păi să iau pe toată mâna. Și mă uitat pe mâini. Știu că vă fac poftă. Păi bună. Știu că vă fac o poftă mare. Uitați-o. Am așa arată. E puțin ciudat. Dar e șmecher. O să vă las și o să vă arăt așa cum așa. Dar cum e înapoi. Stai, deci
Acum, la sfârșit, promit. Deci, stați puțin. Vezi că promit. Îl glom pe toată mâna. Chiar dacă o să mă lipesc, o să mă fac... Nu. Promit că îl iau. Uite, eu îl desprind de margini. Că așa îmi trebuie mie. Nu pot să-l iau. Că el e picioasă. Desprind. Desprinde. Bun. Așa. Am desprins. Asta îl desprindem și de jos. Încă o dată. Încă o dată. Cum s-a auzit? Scuzați. S-a auzit ciudat. Ce șmecher e! Hai. Oh my god. Da, hai să luăm. Punct. Îi dau. Sunt bărbat. Sunt tare. Deci o să plâng apoi. Ce greu e. Ce-am făcut eu chestia asta? Fac eu. Oh my god, cum se simte. Ce-i picioase? Ce mi-am cu mâini? Nu cred. Nu mai pot să cred. Am zis eu că o să regret. Nu pe mână. În palme de jos. Oh my fucking god. Oh! Păi nu știți cum se vede la mine. Uite. O să-l muși pe tot. Tequila. Ce era să cadă? Deci cam atât am la acest episod. Dacă vă apucă, nu uitați, dați un like, share și subscribe. Eu am fost Darius și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!